Acidul hialuronic îl aplicați pe fața uscată, faceți exact ceea ce nu trebuie. Dacă aplicați serul cu acid hialuronic pe fața uscată, s-ar putea să obțineți exact opusul hidratării, acțiune ce este urmărită atunci când utilizăm un astfel de ser. Sunt farmacist doctor Manuela Hortolomei, cu peste 20 de ani de experiență în domeniul farmaceutic, iar în materialul de astăzi vă împărtășesc secretul acidului hialuronic, ce este și cum acționează. Acidul hialuronic este un umectant, nu produce apă, ci o atrage din mediul înconjurător. Dacă pielea este uscată și aerul din cameră este uscat, molecula poate extrage umiditatea din straturile profunde ale pielii spre suprafață, unde se evaporă, iar rezultatele asupra pielii sunt paradoxale. În loc să hidrateze, deshidratează, iar după aplicare, pielea poate părea mai uscată, tensionată și fragilă, iar în timp, bariera cutanată este afectată, pielea sensibilizându-se. Soluția este simplă. Aplicați serul imediat după curățare, pe pielea încă umedă, apoi sigilați cu o cremă hidratantă deasupra. Fără acest pas de sigilare, umiditatea atrasă se pierde. Concluzia esențială: fără umiditate externă disponibilă, acidul hialuronic devine un hoț de apă pentru propria dumneavoastră piele. Scrieți în comentarii cum utilizați în rutină acidul hialuronic.